Încă e bine decât să fie demolate, v-am mai spus eu, că măcar ăla spală tot cu cârpa pe jos, mai spală o fereastră, mai și să întreține. Mandale, mandale, ciora manastere, ava ruja, ava cel, ai kiro mekavel. Mandale, mandale, espira chakachele, gas me astarava, me mange asava, samoye cheni mangel, voi mande puche, gas me astarava, me mange asava, samoye cheni mangel, voi mande puche. Oh, pasupa, na que manga chaye muka. Dai che merela con Michele. Oh, pasupa, na che manga chaye muka. Dai che merela con Michele. Lumbai, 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 aide, aide, aide. Lumbai, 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 aide, aide, aide. Ai kiro mekavel, mandale, mandale, espira chakachele, gas me astarava, me mange asava, samoye cheni mangel, voi mande puchel, gas me astarava, me mange asava, samoye cheni mangel, voi mande puchel. Oh, pasupa, na que manga chaye muka, dai que merela con nichele. Que manga chaye muka, dai que merela con nichele. Lumbai, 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 aide, aide, aide. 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 Este speculat absolut tâmpenia care e la noi. Știi ce nu este la Weimar? Tâmpenia care e la noi. Așa este. Se poate câștiga din cultură și nu numai... Care e cea mai mare investiție care s-a făcut în Franța? Așa. Socrate întâi l-a chemat pe Leonardo da Vinci în Franța și i-a lăsat Gioconda. Gândiți-vă câți bani a făcut Franța cu toți amatori